Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Da. Acesta este al 4-lea episod cu mine și Ștefan. Uitați-mă, bă, cu biscuitele, bă. Da, cu ălea. Bă, deocamdată nu mi-e foame. Acum, deocamdată, replantează și pe partea asta la altă. Ce? Și pe partea asta la altă fă. Cocaină? Cacao, mă, nu cocaină, mă. Ce cocaină visez, mă. Bă, așa, nu, eu am pus cât am putut, nu mai am Câtă? cacao deocamdată. Nici eu. Lasă fursecurile înăuntru. Dar nu fac, mă, nu mai am nimic. A, nu, bine. Ai grijă că poate din greșeală te lovesc. Bă, ce dificultăți suntem? Normal. Aha. Mie îmi place pe normal. Două găina. Am făcut și ferma. Nu am făcut mâncare stricată. Iu! Am găsit 3 pui. Și o pană. Acum cum ieși afară? Foarte bine. Ala Ștefan. Ala Ștefan. Ia bă că vii după tine! Hai mă, pămpălău mai ești mă. Ți-o trebuie să meri acolo. Au omorât de găinile. Bagă-te sus. Iui, am picat. Dumnezeu! Bă, nu mai da! Dă-te de acolo, du-te înapoi la găini acolo. Nu mă duc. Du-te. Da, mă duc. Iui, că a ieșit o găină. Ce dracu, mă? Trebuie să mă mor, nu știu ce să vezi. Să merg. No, te trebuie să le omori. Așa e? Da. Cam nu mai poți. De ce nu pune dătul ăsta? Nu știu Bată-vă soarele. Ce? Ai grijă, mă, să nu mai cazi. Era asta, mă, să cad. De ce? Să iau puii ăia. What? A, gata. Le-am luat. Măcar acum au loc să se așa. Să se cace. Am 13 pui. Și 12 pane. Dar nu se mai face cacao asta. Că stai, mă, că trebuie să aștepți. Ok, dar... Vezi, mă! Ok, pentru episodul acesta am 13 pui, bă! Bă, de ce mi-ai stricat armura? Bată-te sorile! Bă, nu-i nimic, bă. 1, 2, 3, 4. Bă, dar nu slab! Diamond. Dai, mă! De ce? Nu repar, bă! De ce? Nu repara, bă, ești prost dacă nu repari. Da, prost. Deci dai de 2 ori pentru o armură. Să repari numai când e pe moarte. Aici sunt furnalurile. Furnalurile. Eu beau multe biscuite. Trebuie să facem... Hai... Oh, nu. Nu mânca... Bă, dă-mi și mie. Unde ai pus biscuiții? Bă, nu-i pune aici. Pune-i separat undeva. Acolo, aici jos, unde e deasupra ironului. Acolo. Îți dă ceva mâncare. Dar e bună. E bun. Să bag pui în final. Și ce dați sună? Un cookie mai avem. Un cookie mai avem, mă. Un cookie. Bă, du-te, mă, de aici. Cu cacao. S-a făcut și unul de pe asta la altă parte. Hai, mai pune aici sus. Replantează. Fate. Până nu umplem tot zidul ăsta, nu. Că mă duc în Nether. Pa, pa. Bă, ești pe sună mare, da? Da. Nu, dar intru înapoi. Ce? Nu. Oh, hai. Că intră, mă. Ghost! Firar! Nu. Bă, l-am prieten de la Lucas la biserică. Cum a fost în Nether? Au văzut o gozdeală, știi că scuipă flăcări. Uită-te. Da.
Vai, tu, Și vai. fix când au mers înapoi în lume, o dat cu bine de fapt. Hai să mergem să ne o batem. Nu, că-s două. Aha, ia-te-l mura pe tine. O am pe mine și nu vreau să mă Nu duc. ai pe tine. A, da, stai, am mutat. Nu vreau să mă duc. Hai, ia Nu să vreau. faci de iron și mergem. Du-te, pa, du-te, eu nu mă duc. Ce e așa? Da, du-te. Pa. Da, du-te. Eu dau foc. Bravo, tu trebuie să mergi. Bă, nu mai am nici portal. Bag. Ce? Cum nu mai ai portal? Hai, capul meu. Cum nu mai ai portal, mă? Nu mai am portal, nu mai are portalul. De ce? Uite. S-a stricat. Bravo. Tu trebuie să mergi în Nether. Stai că mai avem listul cela, flistul, flame. Da, avem. Vin acum. De nu mă bombardează. Da, arde portalul de la mai are, mă. Hai că nu te bombardează, că nu e nimeni aici. Mă, zombie pigman. Ia, mersi. Firar! Ne-am blocat în Nether. Mă, nu. Hai! Mai Intră! Intră în portal! Intră! A intrat bun. Te-am salvat. Nu? Te-am salvat, nu? Mersi. Nu merge mai tare. Te-am salvat. Oh! Verișorul meu, m-a salvat! Mersi. Plăcere. Și eu te salvam. Dacă erai tu în locul meu. Aha. Acum mai am 4 inimi Cocaină? jumătate. Cacao, mă! Nu, mă. Cocaina ta. Mă. Vrei niște cocaină? Nu, mă, ăla e drog. Știu. Trebuie să iau niște mâncare. Îmi trebuie niște mâncare. Unde-s pâinile? Pâinile? Nu Da. știu. Fă, dacă nu este. Ia biscuiți, mă. Un biscuite mai avem. Nu, dar tu ai mâncat pe toți. Mă, ești tântă. Nu, le-am mâncat eu. Bine. Mai trebuie să bag ceva, un potato. Crud. Da, nu-i nimic. Că Că dă că larg eu. Dar avem și prăjiți. Bă, ți-ai pus aia de aia, aur. Da. Las-o. E Ce, dracu. puii noștri sunt gata, mai avem două cărbune, bă, dar și bune cărbunele ăsta. Iui. Doi. Bă, pui, mă, torțe. Ăsta din Nether. Dar ce vrei, mă? Dar ce șmecher, mi se pare șmecher ăsta și mineu. Așa? Da. Foarte Mă duc să le pun la prăjită astea, cartofii potato. Eu putea să le prăjim la șemineu. O, da. Așa, cu bățul în mână. Le băgăm pe băț. Hai că se întunecă. Ciulă, lasă-le că se întunecă. Lasă-le că mâine dimineață le luăm. Cum te-ai țupat? Voi puteți derula înapoi de pe filmare. Să vedem cât am filmat. 12 minute, bun. Cam Atât pentru acest episod. Nu Apăsați uitați butonul de de like și să vă abonați-vă la rugăm. mine și la Eu am fost Radu Ștefan. și eu, Lucas, vă salutăm. Pa, pa! Pa, pa.